Stimați colegi, bună ziua! Desfășurăm ședința Guvernului Republicii Moldova. Astăzi avem mai multe subiecte pe ordinea de zi, toate importante. Înainte de a procede la examinarea subiectelor incluse în agenda, câteva informații. Ieri, după cum cunoașteți, am avut pe teritoriul Republicii Moldova, în special în partea de sud, precipitații, unele abundente, care au provocat și pierderi esențiale, în special pe Nutagă Găuzia, în Comrat, satul de Zghenja. Au fost afectate și localități din Lova, din Cinișlie. Vreau să rog pe doamna Bașcan Irina Vlah succintă informații care este situația la moment cu lichidarea consecințelor, dacă lucrurile merg în conform celor agreate cu dumneavoastră seară la fața locului. Vă rog. Bună ziua, господин премьер-министр, коллеги, хочу вас проинформировать, что вчера у нас сформировалась неприятная ситуация, прошли проливные дожди на протяжении суток, и вода поднялась в реке Елпух, что послужило затоплению 35 домов в муниципе Камрад, и также затоплению в селе Дезгинжа и в других населенных пунктах. Также была фабрика по строительству дорог. Турецкая компания ОНУР. В этой связи вчера господин премьер присутствовал, был на этих участках. Господин премьер, хочу проинформировать, что благодаря поддержке Министерства обороны, по вашему указанию, прибыли военные, которые сейчас занимаются тем, что очищают дворы населенных, дворы тех жителей, которые остались без крыши домов. Предварительно хочу сказать, что около 10 домов не подлежат восстановлению. 25 домов есть возможность отремонтировать, чтобы люди вернулись обратно в свои дома. На этом этапе у нас готово все для того, чтобы те семьи, которые остались без крыши и решили, значит, переночевать не у своих родственников, мы им готовы предоставить жилье на определенный период времени. Но основной причиной, которая послужила данному наводнению, является река Елпух, которая была не очищена очень долгое время. В этой связи, значит, примария муниципия Камрад уже подготовила обращение к вам о том, чтобы оперативно выделить около 2 миллионов лей, чтобы начать очистку поймы реки Елпух, чтобы в ближайшее время, если вдруг выпадут осадки, мы смогли быть готовыми к тому, чтобы не было очередного наводнения. То есть работы идут вовремя, все находится под контролем. Сегодня вечером будет проходить очередное заседание, после которого мы, господин премьер, дополнительно проинформируем, что происходит на этом этапе. Никто не пострадал. Вчера было 5 человек доставлено в центр здоровья, потому что около 3-4 часов они находились в холодной воде, а двое из них уже отпущены, то есть со здоровьем людей все под контролем, проводятся работы по очистке, значит, дорог, по очистке всех дворов, которые пострадали. Это коротко о том, что происходит на этом этапе. Vă mulțumesc că, într-adevăr, la fața locului sunt antrenați în lichidarea consecințelor. Atât este antrenat atât de efectiv Ministerul Afacerilor Interne, în special Inspectoratul General pentru situații de urgență, dar ne-am adresat și Ministerul Apărării pentru a pune la dispoziție ostașii Armatei Naționale, pentru că este mult volum de lucru acolo pentru a înlătura aceste consecințe și vreau să mulțumesc colegilor care rapid au organizat aceste lucrări acolo, Ministerul Interne, Ministerul Apărării. Este necesar cât de rapid posibil să ajutăm oamenilor să revină, acei care au posibilitatea să revină în locuințele lor. Dar, într-adevăr, noi acum ne luptăm cu consecințele, dar trebuie să ne axăm pe cauze. Și cauzele sunt starea deplorabilă în care se află albele mare majorități a râurilor din Republica Moldova. Situații similare, credeți-mă, avem peste tot. Domnul ministru Pierjo, găsiți o zi să vedeți ce se întâmplă de-a lungul râului Ichel, de exemplu. Sau alte râuri, toate râurile, remarc. Deci o ploaie de aceasta ne nenorocește pe toți deodată.
din simplu motiv că toate râulețele, râpele astea care le avem, iarăși vă amintesc de satul Hanska, raionul Ioloveni, unde a fost în iulie, deci râulețul plin cu deșeuri și blocat, o ploaie a nenorocit un sat întreg. Eu vă rog foarte mult, domnul ministru Pierjă, faceți o inventariere a situației, din, deci cu râurile, râulețele, starea lor și trebuie să venim cu un program de curățare a lor, pentru că consecințele ne costă cu mult mai mult decât aceste lucrări. Într-adevăr, în cazul râului Ialpug și aici acea porțiune pe care o avem, este necesar imediat să curățăm albe acelui râuleț, iar ulterior trebuie venit cu un proiect mai sustenabil, acolo trebuie să investiții mai mari. La prima etapă trebuie imediat de curățat acel râu, pentru că partea respectivă din orașul Cumrat cumva se află într-o la un nivel mai jos decât apele unde vin și respectiv acele peste 50 de case permanent sunt în pericol de inundații. Eu am vorbit aseară pe parcursul zilei, de fapt personal cu toți președinții de raioane din partea de sud a țării. Este nevoie de suport și în alte localități, iar la Cinișlie am oprit și am mai discutat. Procedura este cunoscută, comisiile situații excepționale locale să evalueze pagubile respective, să înainteze la Comisia Situații Excepționale Centrală și să venim cu suportul necesar. Acum cel mai grav situație este la Cumrat și trebuie cât de rapid posibil de eliminat aceste consecințe. Dacă tot l-am pomenit pe domnul Pierjă, dumnealui, bineînțeles că este întristat de această evoluție, dar pe de altă parte, probabil că e bucuros pentru aceste precipitații. Cred că este o posibilitate pentru agricultori să lanseze procedurile, să lanseze lucrările de toamnă și mă refer aici la semănatul cerealilor de prima grupă. Domnul ministru și azi vă întreb ca și la trecută care este situația și dacă suntem gata la acest capitol, dacă au primit oamenii banii respectivi și dacă avem tot ce necesar pentru însemânțarea terenurilor. Da, domnule prim-ministru, stimați colegi, situația este bună din punct de vedere a precipitațiilor care am avut, dar spre regret avem și situații de distrugeri. Aceasta este când situația este când sunt ploile torențiale, dar situația cu râurile care le-ați menționat, într-adevăr, este dezastruoasă. S-au făcut inventarieri, trebuie să menționez că o bună parte din râulețele mici, în special, au fost inventariate. Spre regret, populația de multe ori zidesc sau fac diguri neautorizate pe aceste râuri, respectiv în partea de jos a cursului râului ele se usucă, unde se fac acele gunoiși de care ați spus. Avem nevoie de un program, suntem în elaborare unui astfel de program, dar și cu ajutorul partenerului extern, pentru că mijloace financiare necesare pentru investiții în curățirea acestor râuri sunt destul de mari. Dar noi vom procede masiv pe întreaga țară, asta ceea ce s-a referit la situația creată. Acum, ploile, într-adevăr, au fost binevenite. Vorbeam că foarte mulți producători agricoli au purces la semănăturile de toamnă, chiar și în terenul uscat și după puține ploi care au fost zilele trecute. Acum, masiv merg lucrările. Astăzi, în cea mai mare parte, ploile s-au oprit. Se mai așteaptă careva precipitații zilele următoare, însă masiv pe întreg teritoriul țării, acolo unde permite umiditatea solului, merg lucrările de semănat. Cât privește mijloace financiare care trebuie să ajungă la producătorii agricoli ca compensații, la moment au fost achitate peste 286 de milioane, mai rămas 28 de dosare care sunt în examinare, plus dosarele cu greșeli care vă spuneam o să fie achitate în cel mai scurt timp. Dimineața la orele 9 am avut o ședință și cu grupul parlamentar constituit în acest sens, unde am prezentat toată informația. La fel, suntem în așteptarea tuturor informației pentru grupa a doua, după care vom veni deja cu informația mai detaliată care este situația. Mulțumesc, domnul ministru. Un alt eveniment nefericit pe care l-am avut săptămâna trecută este incendiu care ne-a mistuit Filarmonica Națională. Suntem la etapa de și acolo de înlăturare celor consecințe. Vreau să-l rog pe domnul ministru Igor Șarov ultima informație referitor la clădire, dar
Și tot important, dacă s-a reușit cu amplasarea colectivului artistic al filarmonicii și dacă ei au posibilitatea să își continue activitatea, bineînțeles, provizoriu în alte edificii. Domnul ministru, vă rog. Stimate domnule prim-ministru, stimați colegi, toate colectivele de la Filarmonică își continuă activitatea. Orchestra simfonică plasată în Palatul Republicii, la fel ca și Capela Corală Doina, concertino în sediul municipalității, administrația în sediile care au fost oferite de către Moldova Concert, în așa fel activitatea în continuare este asigurată. Concertul care a fost planificat pentru ziua de joi, 1 octombrie, gala, va avea loc la Palatul Național, în așa fel în care toate activitățile care au fost preconizate pentru această toamnă să fie realizate. În această dimineață am avut o întâlnire la Ministerul Finanțelor, cu participarea domnului viceprim-ministru, ministrul finanțelor, domnului Pușcuță, colegilor de la Ministerul Finanțelor, colegilor de la amiei de la minister, a doamnei Svetlana Bivol, în care am identificat resurse de finanțare pentru acest an, pentru activitatea filarmonicei și am preconizat pentru anul viitor. În ceea ce privește resurse de finanțare necesare pentru restabilirea, propriu zis, a filarmonicii, este prematură, acum de vorbit, în urma unui plan bine determinat, care este elaborat de către comisia instituită prin ordinul dumneavoastră, vom aduce la cunoștință când va fi momentul oportun. Da, vă mulțumesc. Vă mulțumesc, domnul ministru. Da, într-adevăr, este dispoziția privind activitatea acestui grup de lucru, care va avea mai multe obiective, inclusiv, după cum am spus, înlăturarea consecințelor, acea expertiză tehnică, concluziile care așteptăm ca să luăm o decizie cum mergem mai departe. Domnul ministru, acele consultări cu oamenii de creație, cu publicul larg în privința viitorului sediu a filarmonicii, vă rog să continue și să avem o viziune așa pe larg acceptabilă în privința activităților din mai departe. Dacă pomenim de partea financiară, a fost deschis un cont trezorerial pentru donații. Domnul viceprim-ministru, știu că informația respectivă este transparentă, este plasată pe pagina internet al Ministerului. Care este situația? Avem ceva acumulări? Am văzut niște declarații din partea unor partide politice despre donații, ce avem acumulat la moment. Stimate domn prim-ministru, stimați colegi, deci la moment în contul respectiv trezorerial sunt înscrise doar 27.000 de lei, dar în condițiile în care nu sunt prelucrate intrările de mijloace din ziua de ieri, ceea ce va fi efectuat după ora de 15. Deci acum, exact acum este procedura în derulare de prelucrare a plăților. Deci după aceasta pot să vin cu o sumă mai precisă. Dar în dimineața acestei zile erau 27.000 de lei. Vă mulțumesc. Vă rog informația să fie plasată în fiecare zi pe pagina de internet, să vadă toți cum se acumulează. Stimați colegi, dacă nu sunt alte informații la acest capitol, propun să procedem la examinarea subiectelor introduse pe ordine de zi. Și primul subiect cu privire la cadre, vreau să rog pe domnul ministru al afacerilor externe și integrării europene, Oleg Țulea, să prezinte proiectul. Stimați domnul prim-ministru, stimați colegi, în temeiul articolului 86 aliniatul 2 din Constituția Republicii Moldova și articolul 10 aliniatul 6 din legea cu privire la serviciul diplomatic, se prezintă pentru examinare și aprobare propunerile Ministerului Afacerilor Externe și Integrării Europene privind numirea domnului Alexei Cracan, ambasador extraordinar și plenipotențiar al Republicii Moldova în Republica Portugheză, în funcție de ambasador extraordinar și plenipotențiar al Republicii Moldova în Regatul Maroc, prin comun cu reședința la Lisabona, înaintând președintele Republicii Moldova proiectul de decret. Vă mulțumesc, domnul ministru, stimați colegi, dacă sunt careva întrebări, referitor la candidatura domnului Alexei Cracan,
Nu cred că sunt întrebări. În aceste condiții, vă rog să aprobăm proiectul prezentat. Aprobat, mulțumesc. Felicitări pentru domnul ambasador Alexei Cracan. Succes în activitate. Următorul proiect la capitolul cadre, rog pe doamna Liliana Iaconi, secretar general al Guvernului. Mulțumesc, stimate domnule ministru, stimați prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, în temeiul articolului 7 din legea cu privire la Guvern, articolului 8 din legea cu privire la funcția publică și statutul funcționarului public și în conformitate cu punctul 11 din regulamentul cu privire la organizarea și funcționarea Biroului Național de Statistică, se propune numirea domnului Vitalie Valcov în funcție de director general adjunct al Biroului Național de Statistică din data de 5 octombrie 2020. Este de menționat că domnul Vitalie Valcov se propune pentru numirea în funcție în rezultatul promovării concursului pentru ocuparea funcției de publice de conducere de nivel superior. Domnul Valcov, din CV-ul dumnealui, reiese că posedă studii și experiență profesională relevante exercitării funcției pentru care se propune. Rog aprobarea candidaturii. Mulțumesc! Mulțumesc, stimați colegi. Vă rog, dacă sunt careva întrebări, să comunicați. Domnul Valcov, la funcție de director general adjunct, după ce mulți ani a fost director al Biroului Național de Statistică, nu sunt întrebări, vă rog să aprobăm această candidatură. Aprobat, mulțumesc, felicitări pentru domnul Valcov și succes în activitate. Cu acesta subiectul cu privire la cadre a fost epuizat. Subiectul numărul 2 de pe ordinea de zi, domnul ministru Ion Pierge, vă rog. Stimate domnule prim-ministru, stimați colegi, propunem atenție dumneavoastră proiect hotărârii Guvernului cu privire la aprobarea proiectului de lege pentru modificarea legii numărul 438 din 2006 privind dezvoltarea regională în Republica Moldova. Experiența de mai bine de 10 ani de implementare a politicilor de dezvoltare regională condiționează necesitatea intervenției statului în vederea modificării conceptului de politici în domeniu și ajustarea acestea la noile tendințe de dezvoltare. Prezentul proiect de lege amplifică accentele politicii de dezvoltare regională, incluzând toate regiunile Republicii Moldova, nu doar regiunile mai puțin defavorizate. În acest sens, se propune redefinirea proiectului de dezvoltare regională ca ansamblu instrumentelor și măsurilor prin care autoritățile administrației publice, centrale și locale le aplică într-o regiune de dezvoltare pentru asigurarea creșterii competitivității și dezvoltării durabile regiunii și mai puțin pe dezvoltarea zonelor defavorizate. Având în vedere tendința de a reduce din strategiile sectoriale locale, se propune excluderea termenului de strategie de dezvoltare regională, elaborată la nivel de regiune, de agențiile de dezvoltare regională și substituirea prin programe operaționale regionale, ce derivă din strategia națională de dezvoltare regională și prevăd acțiuni mai detaliate și mai concrete pentru implementarea acesteia. Totodată se urmărește reformarea obiectivului general al dezvoltării regionale, conform noului concept al politicii de dezvoltare regională, cum ar fi creșterea competitivității, dezvoltare durabilă a fiecărei regiuni, ajustarea disparităților și creșterea calității vieților cetățenilor prin trei obiective specifice, cum ar fi creșterea competitivității și ocuparea forței de muncă la nivel de regiune, sporirea coeziunii teritoriale și prevenirea excluziunii, asigurarea condițiilor instituționale și legale pentru implementarea unei guvernanțe colective. Un element inovativ al proiectului îl vizează oferirea dreptului entităților publice, cum ar fi ministerii, agenții, precum și organizațiilor non-guvernamentale, de a veni cu propuneri de proiecte în cadrul agenției, în cadrul apelurilor de proiecte de dezvoltare regională, cu finanțare din sursele Fondului Național pentru Dezvoltare Regională. În continuare, se aduc modificări și în structura și componența Consiliului Național de Coordonare a Dezvoltării Regionale, excluzindu-se principiul parității din prin modalitate de formare, deoarece sunt foarte frecvente reorganizările administrației publice centrale și este destul de dificil în acest sens. Modificările care se propun nu solicită careva cheltuieli bugetare suplimentare, aparte de cele care se oferă anual pentru dezvoltare regională. Rog susținerea proiectului în acest sens. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc, domnul ministru, stimați colegi, vă rog dacă sunt careva întrebări. După discuțiile așa aprinse și detaliate pe care le-am avut ieri asupra acestui proiect, dacă
ceva mai părut, sunt ceva necarități, vă rog să comunicați. Dacă nu, vă rog să aprobăm proiectul. Aprobat, vă mulțumesc. Subiectul numărul 3 de pe ordine de zi, domnul Viorel Iustin, vă rog. Bună ziua, stimate domnule prim-ministru, stimați membri ai Guvernului. Propun atenției dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la platforma informațională în domeniul protecției drepturilor de proprietate intelectuală. Acest proiect își propune îmbunătățirea comunicării și coordonării interinstituționale prin automatizarea procesului de colectare și transmitere a datelor relevante, procesul de aplicare a mecanismelor de protecție a drepturilor de proprietate intelectuală de către autoritățile implicate în domeniul și anume AGP, Serviciul Vamal, Procuratură, Inspectoratul General al Poliției din cadrul UMI, Agenția de Administrare a Instanțelor Judecătorești din cadrul Ministerului Justiției, Procuratura Generală, Agenția pentru Protecția Consumatorilor și Supravegherea Pieței. Astfel, ținând cont de obiectivul menționat supra, precum și în contextul angajamentelor asumate de către Republica Moldova în cadrul Acordului de Asociere Republica Moldova-UE, referitoare la asigurarea protecției drepturilor de proprietate intelectuală pentru realizarea planului de acțiuni pentru implementarea Acordului de Asociere Republica Moldova-Uniunea Europeană în perioada 2007-2019, aprobat prin hotărârea Guvernului numărul 1472 din 2016, se impune necesitatea instituirii unei platforme electronice pentru asigurarea comunicării dintre autoritățile responsabile de asigurare a respectării drepturilor de proprietate intelectuală și titularii de drepturi. Potrivit proiectului de act normativ propus spre examinare, platforma informațională este constituită din două sisteme informaționale. Sistemul informațional în domeniul protecției obiectelor de proprietate intelectuală, al cărui posesor este AGP, ce va permite sporirea capacității de gestionare a sistemului de proprietate intelectuală de către principalii actori implicați în asigurarea respectării drepturilor de proprietate intelectuală, prin facilitarea schimbului de date între ei, prin diverse forme de notificări. Și sistemul informațional registru cererilor de intervenție, al cărui posesor este serviciul VAMAL, ce va permite titularilor drepturilor de proprietate intelectuală sau reprezentanților lor să depună în regim online și securizat cereri de intervenție pentru aplicarea la frontieră a măsurilor de protecție a proprietății intelectuale și să poată urmări în timp real soluționarea acestei cereri. Iar serviciul VAMAL îi va oferi un mecanism de gestionare a cererilor de intervenție depuse. Pentru ambele sisteme informaționale se propune spre aprobare conceptele tehnice, precum și regulamentele privind organizarea și funcționarea registrelor formate de acestea. Beneficiarii principali ai sistemelor informaționale menționate sunt solicitanții titulare de drepturi, care sunt persoane fizice, juridice, autoritățile publice investite cu responsabilități în domeniul asigurării și respectării drepturilor de proprietate intelectuală, instanțele judecătorești, instituțiile academice și universități, organizații din sfera științei și inovării. Realizarea prevederilor propuse în proiectul de act normativ se va efectua din contul și în limita mijloacelor financiare prevăzute anual în bugetul de stat și altor mijloace conform legii. Posesorii sistemelor informaționale vor evalua anual costurile necesare administrării acestor și vor înainta propuneri de solicitare a mijloacelor financiare pentru a fi incluse în proiectul legii bugetului de stat pe anul respectiv. Proiectul de act normativ a fost coordonat și avizat de autoritățile de resort, propunerile cărora au fost luate în considerație la definitivarea acestuia. În contextul celor expuse, rog susținerea dumneavoastră pentru aprobarea proiectului propus pentru examinare. Vă mulțumesc, domn director, stimați colegi. Vă rog dacă sunt careva întrebări referitoare la proiectul prezentat. Văd aici o listă întreagă de instituții care au dat aviz. E GOV-ul, Agenția Guvernare Electronică, ți-a dat opinia? Ați consultat? Da, sunt primite toate avizurile. Deci proiectul de act normativ a fost coordonat și avizat toate autoritățile de resort. Și propunerile lor au fost luate în considerație la identificarea proiectului. Mulțumesc, stimați colegi. Rog să aprobăm proiectul. Aprobat. Mulțumesc. Subiectul numărul 4 de pe ordine de zi. Doamna ministru Viorica Dumbrăveanu, vă rog. Stimate domnule prim-ministru, stimați colegi, prezint atenție dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la modificarea unor hotărâri ale Guvernului și abrogarea unei hotărâri de Guvern. Proiectul este elaborat reșind din necesitatea de a aduce în concordanță noțiunile din Codul Educației și Codul Muncii cu noțiunile din regulamentul cu privire la acordarea unor garanții și compensații salariaților care îmbină munca cu studiile.
Modificările care se propun la regulamentul privind modul de organizare a activității de protecție a lucrătorilor la locul de muncă și prevenirea riscurilor profesionale sunt operate într-o aducerea în concordanță a actului normativ vizat cu prevederile legii securității și sănătății în muncă. Totodată, abrogarea hotărârii Guvernului 624 privind aprobarea nomenclatorului industriilor, profesiilor și lucrărilor cu condiții de muncă grele și nocive, proscrise femeilor și normelor de solicitare maximă admise pentru femei la ridicare și transportarea manuală a greutăților, este într-o aducere în concordanță cu prevederile Convenției privind eliminarea tuturor formelor de discriminare împotriva femeilor. Reieșind din cele enunțate, rog susținerea proiectului. Mulțumesc, doamna ministru, stimați colegi, vă rog dacă sunt careva întrebări, propuneri sau obiecții la proiectul prezentat. Din lipsa acestora, vă rog să aprobăm proiectul. Aprobat, vă mulțumesc. Următorul subiect, numărul 5, domnul ministru Serghei Raelean, vă rog. Stimate domnul prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, se prezintă în atenția dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la inițierea negocierilor și aprobarea semnării amendamentului numărul 2 la contractul de finanțare dintre Republica Moldova și Banca Europeană de Investiții pentru realizarea lucrărilor de construcție și reabilitarea drumurilor în Republica Moldova, semnat la 25 iunie 2013. Amendamentul 2 la contractul de finanțare are drept scop extinderea datei finale de disponibilitate a mijloacelor financiare acordate pentru a finanța lucrările de reabilitare, serviciile de consultanță, în supervizarea lucrărilor și implementarea proiectului pe parcursul duratei de execuție a lucrărilor, a perioadei de notificare a defecțiunilor și a perioadei de prestare a serviciilor de consultanță. Astfel, data finală de disponibilitate a creditului se va extinde până la 30 iunie 2021, iar proiectul se preconizează a fi finalizat până la data de 31 august 2024. Urmare aprobării semnării amendamentului, Banca Europeană de Investiții va oferi Republicii Moldova sumele nedebursate din creditul acordat în vederea finalizării lucrărilor de reabilitare a drumurilor naționale. Amendamentul acordului de finanțare nu contravine politicii interne și externe promovate de Republica Moldova. În contextul celor expuse, rog aprobarea proiectului. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc, domn ministru, stimați colegi, vă rog întrebări, opinii asupra acestui proiect? Nu sunt întrebări. Vă rog să aprobăm proiectul. Aprobat, vă mulțumesc mult. Subiectul numărul 6, domnul ministru al Justiției, Vadim Năgăcerski, vă rog. Stimate domnule prim-ministru, stimați colegi, bună ziua! Propun spre aprobare avizul la proiectul de lege pentru modificarea unor acte legislative. Autorii inițiativei propun stabilirea cadrului instituțional al cooperării intercomunitare între unitățile administrativ-teritoriale prin constituirea asociațiilor de dezvoltare intercomunitară în vederea organizării și furnizării unor servicii publice eficiente, inclusiv de gospodărie comunală. Potrivit avizului, inițiativa este susținută de principiu cu câteva remarci. În primul rând, soluțiile propuse sunt insuficiente pentru a implementa nou tip de asociație. De asemenea, pentru ca guvernul să poată elabora statutul cadrul asociației dezvoltare intercomunitară, legea trebuie să prevadă în detaliu ce urmează să conțină acest statut. Totodată, atribuirea prin efectul legii pentru asociațiile dezvoltare intercomunitară a statutului de utilitate publică ar admite instituirea unei inechități în raport cu alte organizații necomerciale, fapt care urma să fie soluționat de către autorii inițiativei legislative. În același timp, punerea în aplicare a legii la data publicării monitorului oficial nu poate fi acceptată, deoarece parcursul anului bugetar în curs nu pot fi puse în aplicare decizii care conduc la reducerea veniturilor și sau majorarea cheltuielilor bugetare. În plus, impactul asupra bugetelor locale nici măcar nu a fost cuantificat. Totodată, acest proiect conține și o serie de elemente de carențe de tehnică legislativă care sunt identificate și prezentate prin respectivul aviz pentru ca autorii proiectului să mai lucreze un pic asupra proiectului de lege. Rog susținerea proiectului de lege. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc, domn ministru, stimați colegi, vă rog dacă sunt careva întrebări la proiectul avizului prezentat. Nu sunt alte opinii, respectiv vă rog să aprobăm acest proiect. Aprobat, vă mulțumesc. Subiectul numărul 7, domn ministru Igor Șară, vă rog. Stimate domnule prim-ministru, stimați colegi,
Propun atenție noastră proiectul de lege privind modificarea legii numărul 215 din 2016 cu privire la tineret, care a fost înaintat cu titlul de inițiativă legislativă de către un grup de deputați în Parlament. Proiectul de lege are drept scop modificarea legii 215 din 2016 și vizează în principal ajustarea și completarea cadrului normativ prevăzut de prezentă lege în parte ce ține de sprijinul financiar și material acordat de stat pentru organizațiile de tineret la normele privind relațiile dintre stat și organizațiile necomerciare stabilite de legea 86 din 2020 cu privire la organizațiile necomerciare, introducerea mecanismului de recunoaștere a instrumentelor utilizate în domeniul educației non-formale de tineret, dezvoltarea și completarea competențelor administrației publice locale pe segmentul tineretului. Potrivit regulilor de tehnică legislativă, în procesul de creație legislativă nu este admis dublajul legislativ. Astfel, urmează a ține cont de faptul că sfera relațiilor dintre stat și organizațiile necomerciale este reglementată de prevederi legii 86 din 2020 și în acest context, pentru preîntâmpinarea situațiilor confuze care ar putea apărea în practică, în ceea ce privește cadrul de reglementare la nivel legislativ, aplicabil organizațiilor necomerciale cu statut de utilitate publică, este necesar să evite reproducerea selectivă a prevederilor din legea cu privire la organizațiile necomerciale în textul legii cu privire la tineriat. Aceeași situație se atestă și în cazul propunerilor de includere a prevederilor referitoare la comisiile consultative, ori subiectul vizat se regăsește deja în varianta legii actuale cu privire la tineriat. În ceea ce privește prevederile referitoare la sprijinul material acordat de stat organizațiilor, menționăm că în articolul 11 a legii bugetului de stat pentru anul 2020 prevede discutirea de plata chiriei a autorităților bugetare finanțate de la bugetul de stat, instituțiile publice ce implementează proiecte de finanțare din surse externe, partea bugetului de stat și uniunile de creație pentru încăpirile închiriate de la alte autorități, instituții bugetare finanțate de la bugetul de stat și nu pentru organizațiile necomerciale de tineret. Mai mult ca atât, scutirea organizațiilor necomerciale de tineret la plata chiriei va avea un impact financiar asupra veniturilor instituțiilor bugetare. Prin urmare, implementarea propunerii respective va necesita alocarea mijloacelor financiare suplimentare necesare pentru finanțarea instituțiilor bugetare care prestează servicii de locațiune. În acest sens, prevederile articolului 17, alineatul 2 din legea finanțelor publice și responsabilități bugetare fiscale, stabilit expres că pe parcursul anului bugetar în curs nu pot fi puse în aplicare decizii care conduc la reducerea veniturilor și majorarea cheltuielilor bugetare dacă impactul financiar acestora nu este prevăzut de buget. Potrivit prevederilor articolul 12 din legea cu privire la tineret, asigurarea organizațiilor de tineret, consiliilor locale ale tinerilor, centrurilor de tineret cu sedii, spații, oficii cu locuri de agrement, constituie competențe proprii ale administrației publice locale. Astfel, această propunere urmează a fi expusă. Proiectul de modificare a legii tineretului urmează a fi perfecționat prin prisma celor expuse. Rog, stimați colegi, susținere. Mulțumesc, domnul ministru. Stimați colegi, vă rog. Dacă avem opinii diverse, diferite față de cele prezentate de domnul ministru Șarov, la proiectul acestui aviz, nu sunt, vă rog să aprobăm proiectul. Aprobat, vă mulțumesc. Subiectul numărul 8, domn ministru Ion Pierge, vă rog. Stimate domnule prim-ministru, stimați membri ai guvernului, se prezintă atenție dumneavoastră proiectul hotărârii de guvern pentru modificarea hotărârii de guvern numărul 1115 din 2016 cu privire la unele măsuri de prevenire a introducerii pestei porcine africane. Prin prezentul proiect de hotărâre de guvern se propune abrogarea interdicției de import din Ucraina a materiei prime pentru furaje, furajelor combinate, furajelor complementare, preamestecurilor și furajelor complete. Această măsură a fost introdusă anterior pentru a preveni introducerea pestei porcine, care au fost ca focare în țara vecină. Menționăm că legislația europeană nu prevede restricții la importul de materie primă pentru furaje, furaje combinate și alte tipuri de furaje ca metodă de combatere pestei porcine africane, de moment ce aceste focare au fost stinse.
Totodată, conform hotărârii de guvern numărul 1368 din 2016, cu privire la aprobarea unor norme sanitare veterinare, materia primă de furaje este depozitată cel puțin 30 de zile înainte ca să fie administrată animalilor. Astfel se exclude riscul pătrunderii peste porcine africane exploatațiile de animale. Astea fiind spuse, rog susținerea proiectului prenotat. Vă mulțumesc! Mulțumesc și eu, stimați colegi, vă rog dacă sunt careva întrebări. Nu avem întrebări, totul este clar, vă rog să aprobăm acest proiect. Aprobat, vă mulțumesc. Următorul subiect, doamna secretar general al Guvernului, Liliana Iaconi, vă rog. Mulțumesc! Stimate domnule prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, propun atenției dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului privind aprobarea proiectului de lege cu privire la reprezentantul Guvernului în teritoriu și oficiul reprezentantului Guvernului în teritoriu. Proiectul de lege a fost elaborat în scopul consolidării rolului și accentuării importanței reprezentantului Guvernului în teritoriu cu delegarea de atribuții complexe acestei funcții pentru a îndeplini obiectivele programului de guvernare și angajamentelor strategice ale Republicii Moldova la nivel local. Prin acest proiect se stabilesc misiunea, funcțiile, atribuțiile și drepturile reprezentanților Guvernului în teritoriu și a oficiului reprezentantului Guvernului în teritoriu, precum și modul de organizare și desfășurare a activității acestora. Ținem să menționăm că actualmente reprezentantul Guvernului în teritoriu reprezintă o instituție care nu are suficiente instrumente administrative și pârghii pentru îndeplinirea atribuțiilor stabilite. De aceea, pentru a atinge scopul trasat, prin acest proiect se propune, în principal, sporirea capacității oficiului și responsabilizarea directă a angajaților cu atribuții de control administrativ de legalitate, definirea rolului cancelarii în monitorizare și controlul intern al activității reprezentantului Guvernului în teritoriu și a oficiului reprezentantului Guvernului, sporirea transparenței activității reprezentantului Guvernului în teritoriu, favorizarea accesului la informații necesare pentru a îndeplini eficient și corect funcțiile de bază ale acestui reprezentant al reprezentantului Guvernului în teritoriu și mai ales minimizarea imixtiunii nejustificate a unor organe de stat în activitatea reprezentantului Guvernului în teritoriu. Implementarea acestui proiect nu va implica alocarea resurselor financiare de la bugetul de stat suplimentare. Proiectul a fost supus procedurii de avizare și expertizare în conformitate cu cerințele cadrului normativ. Obiecțiile și propunerile avizatorilor au fost luate în considerație și discutate în regim de lucru. În contextul celor expuse, rog aprobarea proiectului. Mulțumesc! Mulțumesc, doamna secretar general, stimați colegi. Dacă sunt careva întrebări pe marginea proiectului de lege, nu sunt, vă rog să susținem acest proiect. Aprobat, vă mulțumesc. Subiectul numărul 11, domnul ministru Ion Pierjo, vă rog. Stimate domnule prim-ministru, stimați colegi, propun atenție dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la aprobarea semnării acordului între Republica Moldova și Guvernul României privind reglementarea construirii unor apeducte. Acest acord se va încheia între Guvernul Republicii Moldova, reprezentat de Ministerul Agriculturii, Dezvoltării Regionale și Mediului, și Guvernul României, reprezentat de Ministerul Mediului, Apelor și Pădurilor. Tratatul în cauză este unul bilateral, având drept scop facilitarea cooperării între părți în vederea asigurării condițiilor adecvate pentru implementarea cu succes a proiectelor de aprovizionare cu apă și de canalizare în Republica Moldova. Acordul menționat este la nivelul tratatelor interguvernamentale și se încheie în numele guvernelor. Obiectul acordului este furnizarea de resurse naturale pentru alimentarea cu apă potabilă a unor localități din raioanele Ungheni, Sporeni, Glodeni și Fălești. Scopul acordului menționat este de a dezvolta un sistem de apeducte de interconexiune cu aportul instituțiilor din România și Republica Moldova, formarea pieței de apă potabilă și formarea serviciilor de alimentație cu apă în regiunile menționate, conform cerințelor legii numărul 303 din 2013 privind serviciul de alimentație cu apă și canalizare. Totodată, extinderea sistemelor centralizate de aprovizionare cu apă și de canalizare și creșterea ratei de acces a populației la aceste servicii este un obiectiv de reformă pe termen mediu și lung din strategia de alimentare cu apă și sanitate a Republicii Moldova pentru anii 2014-2028.
astfel asigurarea populației cu apă potabilă de calitate și epurarea apelor uzate va permite evitarea cazurilor de poluare a solului, subsolului, apelor de suprafață și freace, precum și îmbunătățirea condițiilor de trai a populației, astfel contribuind la îndeplinirea obiectivelor stabilite în protocolul apă și sănătate. În acest context, stimați colegi, rog susținerea proiectului menționat. Vă mulțumesc, domnul ministru, stimați colegi. Un proiect foarte important pentru raioanele situate în lunga Prutului. Cunoaștem cu toții că avem o situație dificilă cu aprovizionarea cu apă și canalizare în acea regiune. Investițiile pe care le facem noi din bugetul de stat și alte surse, în special Cahâncești, alte raioane, sunt bune, dar este necesar de intensificat aceste ritmuri de construcție infrastructurii și aici avem un proiect comun cu autoritățile publice locale din România, asupra căruia s-a lucrat mult timp și sperăm că odată cu aprobarea acestui proiect, ritmurile de dezvoltare a acestei infrastructuri de aprovizionare cu apă vor crește. Dacă sunt careva întrebări, propuneri, înainte de a pune la vot acest proiect, vreau din numele Guvernului să mulțumesc tuturor colegilor din autorității publice locale, atât de pe malul stâng al Prutului, cât și malul drept, pentru conlucrarea care a avut-o în acest proces, pentru pregătirea proiectului și să doresc succes tuturor în implementarea acestui proiect foarte, foarte important. Stimați colegi, vă rog să aprobăm proiectul. Aprobat, vă mulțumesc, într-un ceas bun. Subiectul numărul 12, de asemenea, un proiect foarte important. Domnul ministru al Justiției, Fadei Năgăcevski, vă rog. Stimate domnule prim-ministru, stimați colegi, propun spre aprobare proiectul de lege pentru modificarea Constituției Republicii Moldova. Este vorba de modificarea ce prevede reforma justiției și reforma Consiliului Superior al Magistraturii. Prin proiect se propune, în principal, excluderea de termenul de probă pentru judecători, stabilirea doar a imunității funcționale pentru judecători, unificarea formulei de numire a lor în funcție. În același timp, proiectul prevede formula de resetare a Consiliului Superior al Magistraturii, soluționând inclusiv chestiunea membrilor judecători și a membrilor non-judecători la momentul intrării în vigoare a prezentului proiect de lege. Notez că proiectul respectiv de lege a fost consultat intensiv pe parcursul săptămânii trecute și, pe data de 28 și 29 pe platforma Consiliului Europei. Astăzi a apărut și declarația Consiliului Europei prin care se menționează expres că proiectul de lege privind amendamentele constituționale corespunde cerințelor Consiliului Europei și Comisiei de la Veneția. Totodată se menționează că Consiliul Europei a confirmat proiectul de lege privind amendamentele constituționale referitoare la sistemul judecătorii și Consiliul Superior al Magistraturii, actualmente promovat de către Guvernul Republicii Moldova, este în conformitate cu avizele recente ale Comisiei de la Veneția și Directoratul General pentru Drepturile Omului și Statul de Drept. De asemenea, Consiliul Europei a reiterat că va continua să coopereze strâns cu Republica Moldova pentru a facilita implementarea integrală și eficientă a reformei sectorului justiției. Notez, proiectul respectiv a fost transmis inclusiv către Comisia Europeană pentru analiză și poziția lor este de asemenea una adecvată acestui proiect de lege. De aceea solicit membrilor guvernului să susțină aprobarea respectivului proiect de lege ca să-l trimitem către Curtea Constituțională spre avizare și să-l transmitem urgent la Parlamentul Republicii Moldova spre adoptare. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc, domnul ministru, stimați colegi. Vă rog, dacă sunt careva întrebări, cunoașteți domnul ministru Năgăcevski, s-a aflat câteva zile la Strasbourg, a discutat la Consiliul Europei asupra acestor modificări în Constituție, inclusiv urmarea deciziei Curții Constituționale de ceva timp în urmă. Venim cu proiectul care consideră, în opinia noastră, opinia Curții Constituționale, dar este important că este agreat încă o dată cu Comisia de la Veneția, din câte am înțeles de la domnul ministru și opinia Comisiei Europene există, din câte înțeleg. Respectiv, trebuie să mergem cu aceste modificări
care, repet, obiectiv principal au diminuarea implicării politicului în sistemul de justiție. Dacă nu sunt careva întrebări, vă rog să aprobăm acest proiect. Aprobat, mulțumesc. După cum a spus domnul ministru, urmează ca proiectul să fie transmis Parlamentului, din înțeleg, da, domnul ministru? Inițial, domnule prim-ministru, urmează urgent să publicăm în monitor oficial proiectul de lege, nota informativă, hotărâre de guvern, transmitem urgent la Curtea Constituțională, ca Curtea Constituțională urgent să ne ofere avizul și imediat ce avem avizul Curții Constituționale, transmitem către Parlamentul Republicii Moldova. Vă mulțumesc mult! Grăbiți-vă încet, domnul ministru, urgența e clară, dar vă rog așa că să... Așa, astăzi a fost o inițiativă lansată de către domnul procuror general în privința investigării fraudei miliardului, fraudei bancare, mai bine spus, despre intensificarea acestui proces. Domnul ministru, dacă e posibil, despre ce inițiativă și cu ce noi putem susține Procuratura Generală și Sistemul Justiției pentru ca acest proces să fie intensificat și accelerat. Da, deci, stimate domnule prim-ministru, noi am avut o discuție cu procurorul general anterior pe culoarele Consiliului Superior al Magistraturii și am analizat cum ar urma să fie implementată ideea domnului procuror general. Și există două formule, fie se modifică legislația sau a doua formulă, specializarea completelor de judecată stabilită de către Consiliul Superior al Magistraturii. Și din câte înțeleg, procurorul general a inițiat discuții cu membrii Consiliului Superior al Magistraturii în vederea identificării cele mai simple soluții, și anume însăși CSM-ul, Consiliul Superior al Magistraturii, să vină cu o hotărâre de specializare a judecătorilor pentru cu crearea completelor anticorupții care se ocupe anume de corupția mare, care să acopere inclusiv și chestiunea legată de furtul miliardului pe teritoriul Republicii Moldova. Adică asta este un act administrativ care ar urma să vină de la Consiliul Superior al Magistraturii. Și eu am să-i ofer, cum am și menționat astăzi, toată susținerea domnului procuror general pentru a putea obține o asemenea hotărâre de la Consiliul Superior al Magistraturii. Mulțumesc! Vă mulțumesc, domnul ministru. Stimați colegi, aceasta este cu proiectul de amendament a Constituției, subiectul numărul 13, domnul vicepreministru, ministru al finanțelor, Serghei Pușcuț, vă rog. Stimați domnule prim-ministru, stimați membrii guvernului, se prezintă atenției dumneavoastră proiectul hotărârii guvernului cu privire la alocarea mijloacelor financiare. Într-o executare prevederilor articolului 6 din legea numărul 69 din 2020 cu privire la instituirea unor măsuri pe perioada stării de urgență în sănătate publică, se propune alocarea sumei de 23.952.000 lei din fondul de intervenție a guvernului pentru acordarea indemnizațiilor unice în sumă de 16.000 lei pentru 1.497 persoane, angajați din domeniul apărării, domeniul afacerilor interne, justiției, din sistemul medical și altor autorități, instituții bugetare, care au contractat infecția COVID-19 în timpul exercitării atribuțiilor de serviciu. Mijloacele financiare se alocă autorităților administrației publice centrale și locale conform anexei la proiectul de hotărâre. Rog susținerea proiectului. Vă mulțumesc, domnul viceprim-ministru, stimați colegi, dacă sunt careva întrebări, vă rog să vă expuneți. Nu sunt, vă rog să aprobăm acest proiect. Aprobat, mulțumesc. Vă rog, continuați, domnule viceprim-ministru. Stimate domnule prim-ministru, stimați membrii guvernului, se prezintă atenției dumneavoastră proiectul hotărârii guvernului cu privire la prelungirea termenului de aplicare a unor norme din legea numărul 69 din 21 mai 2020 cu privire la instituirea unor măsuri pe perioada stării de urgență în sănătate publică și modificarea unor acte normative. Măsurile prevăzute de legea numărul 69 din 21 mai 2020 au aplicabilitate pe perioada stării de urgență în sănătate publică declarate prin hotărârea Comisiei Naționale Extraordinare de Sănătate Publică numărul 10 din 15 mai 2020 sau pe perioada termenilor prevăzute în legea respectivă. Prin hotărârea Comisiei Naționale Extraordinare de Sănătate Publică numărul 33 din 28 septembrie 2020 s-a decis abrogarea începând cu 1 octombrie 2020 a hotărârii Comisiei numărul 10 din 15 mai 2020.
Proiectul hotărârii Guvernului a fost elaborat în temeiul articolului 29, alineatul 2, din legea numărul 69 din 21 mai 2020, care abilitează Guvernul să decide în privința prelungirii termenilor de aplicare a unor norme din legea respectivă. Astfel, proiectul hotărârii Guvernului prevede prelungirea până la 31 octombrie 2020 a termenului de aplicare a unor măsuri necesare prevenirii și controlului infecției COVID-19 și anume. 1. Menținerea achitării de către angajatorul la locul de muncă de bază a tuturor drepturilor salariale lucrătorilor medicali detașați în cadrul instituțiilor medico-sanitare publice spitalicești destinate internării pacienților care întrunesc criteriile de infecție de caz pentru COVID-19. 2. Menținerea dreptului la spor lunar de compensare pentru muncă prestată în condiții de risc sporit pentru sănătate, în mărime de până la 100% și respectiv 50% din salariul de funcție pentru personalul medical prevăzut la articolul 5 din legea numărul 69. 3. Menținerea achitării indemnizației unice în mărime de 16.000 lei angajaților infectați cu COVID-19 din cadrul instituțiilor subdiviziunilor medicale care sunt prevăzute la articolul 6, litera A din legea numărul 69 din 21 mai 2020. 4. Extinderea termenului aferent dreptului de a prezenta certificate de origine preferențială a mărfurilor în copii sau autentificate cu semnătură electronică în vederea confirmării originii mărfii. 5. Extinderea termenului de aplicabilitate a tuturor a unor norme legate de achizițiile publice necesare pentru prevenirea și controlul COVID-19, precum și posibilitatea de a achita în avans pentru achizițiile publice necesare în acest scop. Implementarea acestei hotărâri se va efectua în limita cuantumului resurselor financiare prevăzute în acest sens în bugetul de stat. Rog susținerea proiectului. Vă mulțumesc, domnule vicepreministru, stimați colegi. Vă rog, dacă sunt careva întrebări referitor la acest proiect, care vizează acțiunile și măsurile de susținere în continuare, în primul rând, a sistemului medical pentru combaterea pandemiei acestui virus. Aici ați văzut că, în pofida speculațiilor, se menține achitarea salariului adițional de bază pentru personalul medical, se menține pentru personalul medical achitarea indemnizației de 16.000 de lei și alte măsuri care au fost implementate în acest scop. Dacă nu sunt întrebări sau obiecții, vă rog să aprobăm acest proiect. Aprobat, vă mulțumesc. Următorul subiect, subiectul numărul 15, cu privire la aprobarea raportului semianual privind executarea bugetului național și componentele acesta pentru anul 2020, domnul viceprim-ministru Sergei Pușcuța. Stimate domnule prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, se prezintă spre examinare proiectul de hotărâre a Guvernului cu privire la aprobarea raportului semianual privind executarea bugetului public național și a componentelor acestuia pentru anul 2020. Proiectul menționat este elaborat în conformitate cu articolul 47, alineatul 1, litera C, a legii finanțelor publice și responsabilității bugetare fiscale numărul 181. Raportul semianual privind executarea bugetului public național și a componentelor acestuia pe anul 2020 urmează a fi prezentat Parlamentului. În raport sunt expuse datele privind executarea veniturilor, cheltuielilor, deficitului și surselor de finanțare a deficitului pentru primul semestru al anului 2020. Astfel, veniturile încasate la bugetul public național au înregistrat 29 miliarde lei, ce reprezintă o diminuare cu 427 milioane lei sau cu 1,4% în comparație cu perioada similară a anului 2019. Veniturile administrate de Serviciul Fiscal de Stat au însumat 19,3 miliarde lei sau cu 120,9 milioane lei mai mult comparativ cu aceeași perioadă anului 2019, creșterea fiind de 0,6%. Veniturile administrate de Serviciul Vamal au constituit 9,9 miliarde lei cu 379,9 milioane lei sau cu 3,7% mai puțin comparativ cu perioada similară a anului 2019. Cheltuielile bugetului public național realizate în semestrul 1 al anului 2020 au constituit 32,5 miliarde lei,
reprezentând o creștere cu 933,2 milioane lei sau cu 3% față de aceeași perioadă anului precedent. Executarea bugetului public național în primele 6 luni ale anului 2020 s-a încheiat cu un sold bugetar deficit de 3 miliarde 465 milioane lei sau cu 1,6% din produsul intern brut calculat conform rectificării numărul 1 a bugetului de stat pentru anul 2020, care s-a operat în aprilie anului curent. La situația din 30 iunie 2020, soldul datoriei de stat a constituit 60 miliarde lei, înregistrând o majorare comparativ cu sfârșitul anului 2019 cu 7 miliarde 173 milioane lei sau cu 13,6% în valoare nominală. Toate obligațiile de plată prezentate în trezorerie de stat spre achitare, conform situației din 30 iunie 2020, au fost executate integral și în termen, fără a crește arieratele. Rog susținerea proiectului. Vă mulțumesc, domnule viceprim-ministru. Stimați colegi, vă rog dacă sunt careva întrebări privind raportul pe executarea bugetului pe primele 6 luni anului 2020. An extraordinar din punct de vedere a situației pandemice și implicit economice. Cunoaștem cu toții că rezultatul primului semestru, adică primelor 6 luni, avem o scădere a produsului intern brut cu 7,2%. Cu toate acestea, din informația prezentată de Ministerul Finanțelor, deficitul bugetului public național în această perioadă a constituit, dacă domnul viceprim-ministru, ca să nu greșesc încă o dată, specificați deficitul. Deficitul la situația din 30 iunie 2020, soldul deficit al bugetului public național a constituit 3 miliarde 465 milioane lei sau 1,6% din produsul intern brut. Mă refer la acea valoare a produsului intern brut care a fost luat în calcul la rectificarea numărul 1 a bugetului de stat pentru anul 2020. Rectificarea respectivă a inclus în sine produsul intern brut recalculat dintr-o descreștere de 3% față de anul 2019. Am vrut să specificați aceste date. Într-adevăr, dacă vorbim de 1,6% este raportat la produsul intern brut prognozat pentru primul semestru în cadrul rectificării din aprilie, am văzut că diminuarea a fost mai mică, respectiv și deficitul a fost mai mare. Cu toate acestea, necătând la blocarea activității economice, practic, pe două luni jumătate, aprilie-mai și o parte din iunie, încasările și gestionarea banilor publici și bugetului au fost în condiții acceptabile în opinia noastră. Stimați colegi, conform procedurii trebuie să aprobăm acest raport și dacă nu sunt întrebări sau opinii diferite, vă rog să facem, vă rog să aprobăm proiectul. Aprobat, mulțumesc. Domnule viceprim-ministru, astăzi suntem în 30 septembrie, sfârșit de lună și trimestru 3. Date cu privire la încasări bugetare, venituri bugetare la sfârșitul trimestrului, dacă avem bani în conturi, deoarece în prima perioadă, prima săptămână, 10 zile a lunii octombrie, vom avea cheltuieli masive. După cum am spus, care este situația cu încăsările și respectiv ce avem în solduri? Stimați domn prim-ministru, stimați colegi, fără ultima zi de încăsări, fără 30 septembrie 2020, la bugetul de stat au fost încasate venituri în sumă totală de 3 miliarde 570 milioane lei, vorbesc doar de luna septembrie, exclusiv. În aceeași perioadă anului precedent, fără ultima zi, încasările la bugetul de stat au constituit 3 miliarde 564 milioane lei. Deci suntem practic exact la același nivel ca și veniturile înregistrate în anul precedent, în condițiile în care, după cum a fost nominalizat și anterior de domnul prim-ministru, în anul 2020 avem o scădere pronunțată a activității economice. Deci, la capitolul bugetul asigurării sociale de stat,
Acolo, da, avem o creștere față de perioada respectivă. Avem o creștere de 12,2% la venituri proprii, vorbesc fără transferuri de la bugetul de stat, și de la începutul anului este înregistrat o creștere de 5,7%. Și doar o clipă. La fondurile de asigurări obligatorii de asistență medicală, în luna curentă, luna septembrie 2020, față de septembrie 2019, la încăsări proprii, este înregistrată o creștere cu 9,6%. Este o dinamică destul de pozitivă. Și la capitolul sold în conturi bugetare, în dimineața zilei de astăzi, în conturile bugetului public național, sunt înregistrate 10 miliarde 906 milioane lei, dintre care 5 miliarde 107 sunt în conturile bugetului de stat. Respectiv, suntem gata de a începe exercițiul pentru luna octombrie. Așa cum am vorbit și anterior, în primele 10 zile ale lunii octombrie, din bugetul de stat, vor fi către plată peste 2 miliarde lei, o sumă destul de considerabilă, dar toate mijloacele vor fi achitate în termen și în volum de plin. Avem solicitările corespunzătoare deja de la Casa Națională de Asigurări Sociale. Mâine la orele 8 dimineață va fi efectuată plata de 600 de milioane integral cu o singură sumă pentru achitarea celei indemnizații unice de 900 de lei. Ulterior, pe data de 4-5 octombrie, va fi și achitarea în sumă mai mare către Banca Națională în contul acelei datorii care s-a creat din partea bugetului de stat către Banca Națională ca urmare a fraudei bancare din anul 2014. În rest, achitările vor fi efectuate toate în termen, la timp, salariile vor fi achitate așa cum ne-a deprins în primele o săptămână, 10 zile a lunii octombrie. Vă mulțumesc, domnule vicepreministru, stimați colegi. După cum ați audiat informația, la situația de dimineață în conturile sau în contul unic trezorerial pe componente erau aproape 11 miliarde de lei, inclusiv 5 miliarde 107 bugetul de stat, dar și 1 miliard 856 pe conturile autorităților publice locale, bugetele locale. Deci sursele financiare respective au fost acumulate așa cum ne-am angajat și, respectiv, pentru aceste mari cheltuieli pe care le avem în prima perioadă a lunii octombrie, inclusiv și acea sumă mare pe care domnul viceprim-ministru n-a vrut să o numească, dar e plata pentru frauda bancară, pentru furtul miliardului pe care o facem. Deci, pentru aceste necesități avem toți banii rezervați. Dacă revenim la capitolul încasări, observ că 25 septembrie am avut recordul zilnic de încasări la bugetul de stat pentru anul 2020, 575 de milioane, dacă înțeleg corect, domnul viceprim-ministru. Domnul prim-ministru, exact. În data de 25 septembrie am avut încasări nete la bugetul de stat, înregistrate 575 milioane lei, asta deja e pe net. Și încă suplimentar, 14 milioane lei a fost suma care a fost înregistrată ca restituire a taxei pe valoare adăugată și accize. Iar pe net veniturile au fost 570. Asta noi vorbim de aproape integral din taxe și impozite, nu sunt alte venituri aici semnificative. Alte venituri au fost suma de doar 8 milioane lei. Toată suma practic a fost din impozite și taxe. Serviciul fiscal de stat 443 milioane, și serviciul VAMAL 138 milioane lei venituri într-o singură zi. Mulțumesc, deci am avut record de încasări într-o zi pe parcursul anului 2020 și acesta este prilej și ocazie de a mulțumi încă o dată agenților economici, cetățenilor care plătesc impozite la stat, indiferent de situația dificilă în care ne aflăm. Mulțumim tuturor pentru activitate și pentru menținerea sustenabilității financiare și bugetare a Republicii Moldova. Stimați colegi, mai avem un proiect pe ordine de zi, subiectul numărul 10 l-am omis pentru că mai vreau niște clarificări. Vreau să rog pe doamna ministru Viorica Dumbrăveanu să prezinte proiectul numărul 10, proiectul de numărul 10 în agenda.
Mulțumesc mult, stimate domnule prim-ministru, stimați colegi, prezint atenție dumneavoastră proiectul de hotărâre a Guvernului cu privire la modificarea hotărârii Guvernului numărul 156 din 2002 și abrogarea unor hotărâri de guvern. Scopul proiectului constă în eficientizarea activității Companiei Naționale de Asigurări în Medicină prin uniformizarea prevederilor legislației în vigoare ce vizează organizarea și funcționarea CNME, reglementarea în statutul CNME a misiunii domeniului de activitate, fortificarea drepturilor și obligațiilor CNME, reglementarea exhaustivă a situațiilor de incompatibilitate pentru calitatea de membru al Consiliului de Administrare a CNME, diminuarea numărului de membri al Consiliului de Administrație a CNME, precum și fortificarea atribuțiilor Consiliului de Administrare, asigurarea fortificării unor procese de activitate la nivelul aparatului central, prin crearea subdiviziunilor structurale autonome și delimitarea sarcinilor și responsabilităților. Implementarea prevederilor proiectului va fi realizată în limitele fondului de administrare a CNME și a unităților de personal aprobate pentru anul curent. Rog susținerea proiectului. Vă mulțumesc, doamna ministru, stimați colegi, vă rog dacă sunt careva întrebări referitoare la acest proiect ce vizează Casa Națională de Asigurări Medicale, acea prevedere pe care era sau care era inițial în privința inamovibilității unor funcționari mai persist în proiect sau nu? Care este situația, doamna ministru? Deci nu, domnule prim-ministru, această prevedere a fost exclusă. Vă mulțumesc, stimați colegi, vă rog dacă sunt careva întrebări referitoare la acest proiect. Nu sunt, vă rog să aprobăm acest proiect. Aprobat, mulțumesc. Stimați colegi, cu aceasta agenda sau ordinea de zi a ședinței de astăzi a fost epuizată, dar vreau să rog pe doamna ministru Viorica Dumbrăveanu în legătură cu faptul că pe parcursul lunii octombrie vor fi achitate acest suport bănesc pentru circa 660.000 de persoane, beneficiari, pensionari sau beneficiari de prestații sociale, deci aceștia 900 de lei, de asemenea pensie indexată. Vă rog să suplimentar să comunicați dacă acest proces este organizat și respectiv beneficiarii vor primi acești bani așa cum a fost stabilit. Mulțumesc mult, domnule prim-ministru, stimați colegi, chiar astăzi am coordonat de comun cu Ministerul Finanțelor și Casa Națională de Asigurări Sociale în contextul transferului care va fi realizat mâine de către Ministerul Finanțelor pe contul Casei Naționale pentru a fi realizat onorarea tuturor obligațiunilor de plată a prestațiilor sociale. Vorbim într-adevăr și de indexarea pensiilor, vorbim și de achitarea suplimentului financiar în cuantum de 900 de lei pentru toți pensionarii, persoanele cu dizabilități, precum și beneficiarii de pensie de urmaș, a căror cuantum, deci al pensiilor și alocațiilor sociale, este mai mic de 3.000 de lei. Persoanele vor primi suplimentul financiar în ziua plății pensiei sau alocației sociale. Aceasta a fost o precondiție care a fost determinată inclusiv cu Poșta Moldovei pentru a evita prezența de două ori, deci pentru a ridica plățile respective. Pentru a primi suplimentul financiar, inclusiv pentru indexare, nu este nevoie de careva cerere, deci automat plățile se efectuează de către Casa Națională de Asigurări Sociale în ziua de plată, care este determinată pentru pensionar și persoana cu dizabilitate. Vă mulțumesc, doamnă ministru, stimați colegi, după cum cunoașteți, mâine este 1 octombrie, ziua persoanelor în etate și bineînțeles, vrem să venim cu felicitări și urări de sănătate pentru toate persoanele etate, iar acest suport bănesc unic, de fapt, este de două ori deja în acest an, vine ca, cu siguranță ca un ajutor suplimentar pentru categoria de populație care este cea mai vulnerabilă din punct de vedere material. Felicitări și sănătate tuturor oamenilor din dietate din Republica Moldova. Doamna ministru, nu pot să nu vă întreb, fiindcă suntem deja în preajma perioadei rece anului, în privința acelui ajutor care este acordat din partea statului pentru perioada rece anului. Cum anul acesta va fi? Cum se alocă? În ce cuantum? Dacă e posibil să prezentați informații.
Mulțumesc foarte mult. Într-adevăr, pentru lunile noiembrie-decembrie ale anului curent, va fi acordat ajutorul pentru perioada rece a anului și astfel cum a fost majorat cuantumul în noiembrie anul trecut, acest ajutor va fi acordat în cuantum de 500 de lei. El se acordă automat pentru beneficiare de ajutor social, iar pentru celelalte persoane care sunt cu venituri mici, sub limita de 2200 de lei, prin solicitarea în baza unei cereri la Direcția Asistență Socială sau la Asistentul Social Comunitar. Vă mulțumesc, stimați colegi, care au întrebări la acest capitol. Dacă nu sunt, rog colegii, mobilizare maximă pentru perioada respectivă. Avem luna octombrie, lună destul de complicată, inclusiv și din punct de vedere politic. Avem campanie electorală care abia își capătă, zicem, amploare. Vedem mai multe fenomene se întâmplă. Avem datorie să asigurăm desfășurarea legilor libere, democratice, conform standardelor internaționale. Comisia Electorală Centrală va avea tot suportul din partea guvernului, dar bineînțeles că aceste procese politice au mai multe, zicem, au impact și efecte asupra și activității guvernului. Eu vă rog foarte mult noi să facem abstracție de fermânțeala electorală a unor candidați. Noi avem sarcina noastră bine stabilită, planul de acțiune al guvernului și trebuie să asigurăm activitățile și gestionarea eficientă a lucrurilor în țară. Sănătate tuturor și vă mulțumesc!